Foarte utilă mi se pare urmărirea asta a feței. Deci eu acum sunt singur pe plajă, nu are cine să mă filmeze. Dacă mă duc într-o parte, se uită după mine, adică nu mă pierde din cadru. E ca și cum am un ajutor cu mine aici. Dar eu sunt singur pe plajă. Toată treaba o face camera. Interesant, nu? Încă nu vine să cred cât de bine poate să filmeze acest DJI Pocket 3. Deci bate camere mirrorless mult mai scumpe decât el, mult mai mari decât el, făcute special pentru vlog. Și cam așa se vede imaginea de pe un DJI Pocket 3. Eu zic că se vede foarte bine. Avem doar un bec aprins în casă. Afară este întuneric, deci nu avem lumină naturală. Senzorul ăsta de 1 face minuni. Sunetul este al lui. Eu microfonul acum l-am conectat la cealaltă cameră. Deci sunetul este al lui. Așa se aude, așa se vede în casă. Deci pe mine unul m-a convins. Pentru familie, pentru vloguri, YouTube, TikTok, e cea mai tare cameră pe partea video. Nu ne facem griji că suntem în cadru, noi ne mișcăm, camera ne urmărește. De 10 ani tot testez camere. Și am văzut foarte multe review-uri. Mă gândeam că sunt sponsorizate. Toată lumea o laudă forțat, sunt plătiți. Dar nu. Până n-am pus mâna pe ea și am văzut că, într-adevăr, filmează extraordinar, nu credeam. Da. Deci o să ne plimbăm cu ea să vă arăt și vouă, să vă convingeți singur, n-ar rost să vorbim prea mult. Că v-am spus, e plin internetul, deci e plin de teste. Puteți să vă uitați. Toată lumea deja și-a dat la o parte camerele pentru video. Ok? La foto e altceva. Haideți la mine să ieșim cu ea afară. O să caut acum și un loc foarte întunecat. Uite, avem aici niște scări. Ca să vedeți, deci eu am doar Pocket-ul în mână. Cât de bună este stabilizarea și noaptea, pentru că este mecanică. Deci nu mai avem ca la camerele sport stabilizare electronică, ca să ia din claritate. Asta este mecanică. Un alt avantaj incredibil, microfonul se conectează direct wireless de el. Deci nu avem nevoie de receiver, nu avem nevoie de absolut nimic, doar camera și microfonul. Wireless. Da, și vreau să merg acolo să vedeți cum se vede aici în întuneric. Ia să întoarcem camera. Deci noi acum suntem pe faleză și o să coborâm acolo, vedeți unde este beznă totală. Uite, cam așa am făcut telefonul. Una lângă alta este camera, în dreapta e telefonul, în stânga e Pocket-ul, aceeași imagine. Și cum e pe telefon? Deci pe telefon abia mă văd. Wow! Deci la low light stă bine rău de tot. După câteva ore de teste, m-a convins această cameră, nu mai trebuie altceva. Asta e cea mai șmecheră cameră pentru un vlogger, pentru familie, ușor de folosit, foarte mică și imaginea incredibilă. Bateria văd că ține foarte bine, am vreo 40 de minute de filmat și văd că încă e jumate bateria, plus că se încarcă foarte repede la USB-C. În mașină, dacă aveți un încărcător extern, imediat o băgați la încărcat, într-un sfert de oră este full, 100%, ceea ce e super, super mișto. Și dacă aveți timp să vă uitați pe YouTube la comparații și la teste, o să vedeți că 90% din clipuri sunt în favoarea ei, deci bate foarte multe camere. Sony ZV-E10, Sony ZV-1F, Sony ZV-1, Sony ZV-1 Mark II, care e o cameră dublă la preț, Mark II, care a apărut acum. Și așa se vede la lumină bună. Deci acum este soare afară, ne plimbăm pe plajă, suntem în mers cu el. Cum vi se pare că se vede? Eu aici ce văd în imagine mai jos, se vede foarte clar, focusul este pe mine, deci totul este ok pentru un vlog, dacă ar fi să-l facem în mișcare, să vorbim, să mergem pe undeva. Și suntem la un click distanță dacă vrem să schimbăm camera, adică dacă dăm click pe ecran aici în dreapta jos, ne întoarce invers imaginea. Foarte simplu. Ia să ne uităm la soare. Așa se vede soarele, așa se vede marea. Cam așa este azi la Mangalia, în februarie. Deci mare liniștită. Apăsăm un click, se întoarce camera singură înapoi, ne face focus pe față singură și continuăm drumul. Ziua la lumină bună, toate camerele se văd foarte bine. Deci aici e bătaie între camere, la lumină bună toate camerele văd foarte bine. Dar am ales-o pe aceasta din cauza stabilizării. Deci practic nu mai trebuie să mai cumpărăm un gimbal, să mai cărăm cu noi echipamente. Are incorporat în ea acest gimbal care ne ajută la stabilizare să putem să mergem. La camerele foto-video, cum ar fi astea mirrorless care sunt dedicate de vlog, se văd foarte bine ziua, fac focus foarte bun, dar când activăm stabilizarea asta, ne face un crop foarte mare, adică se apropie prea mult imaginea de față. Deci acum am doar Pocket 3 în mână și îl țin cu brațul deschis și se vede foarte ok. Așa se vede ziua, să vă faceți o idee, așa se aude. Recomand foarte mult DJI Mic 2 direct la cameră să conecteze prin Bluetooth, deci se aude super ok.
Am făcut foarte multe teste. Foarte utilă mi se pare urmărirea asta a feței. Deci acum sunt singur pe plaje, nu are cine să mă filmeze. Dacă mă duc într-o parte, se uită după mine, adică nu mă pierde din cadru. Mă duc dincoace, tot la fel vine după mine. E ca și cum am un ajutor cu mine aici. Dar eu sunt singur pe plajă. Toată treaba o face camera. Interesant, nu? Plus că avem focus automat pe fața noastră, adică nu avem cum să ne vedem prost. Singurul minus care îl văd la această cameră este acest mecanism care dacă o lovim sau îl scăpăm să nu cumva să se strice. Adică mi se pare firavă camera. Să zicem că, de exemplu, dăm unui copil și o dă de pământ sau ceva, e clar că nu prea are șanse de supraviețuire. Deci aici să avem grijă, adică să ne purtăm frumos cu ea, să avem grijă de ea. Ia să ne întoarcem și invers, să vedeți cum se vede cu soarele în spatele meu. Să vedem cum face expunerea dacă ne mai vede pe noi. Din ce văd eu aici, se vede destul de ok. Și aici, la partea pe video ziua, unde avem lumină bună, sunt foarte multe camere care filmează foarte bine ziua. Aici trebuie să vă gândiți foarte bine dacă vă trebuie sau nu stabilizare. Adică dacă faceți video din astea mișcare, vă plimbați, arătați ceva, dacă faceți doar static, adică puneți camera într-un loc fix și vorbiți, nu e neapărat cea mai bună variantă acest Pocket 3. Și un alt avantaj mare are portabilitatea. Adică îl băgați în buzunar, îl scoateți, filmați cu o cameră, poate aveți obiectiv la ea, poate aveți stabilizator la ea, e mai greu de cărat. Asta o aveți în buzunar mereu. Și e foarte ușor de utilizat, deci nu ne bate în capul cu niciun fel de setări. Camera acum a venit, n-am umblat la culoare la nimic, am dat rec, doar mă asigur să fie 4K 30 fps, pentru că asta e o rezoluție foarte bună la ora actuală, dar în rest, deci n-am umblat la absolut nimic. Cine o ia, apasă pe rec și începe să filmeze, să facă videoclipuri cu ea, nu-și bate capul la focusuri, la ISO, la nimic. Ea totul face automat și acum ai pus pe automat. Și chiar acum o să fac un test, merg acasă la părinții mei, îi dau mamei camera să mă filmeze, să vedeți cum arată imaginea. Mama care n-a umblat niciodată pe camere, nu știe nimic de camere, doar să mă filmeze să vedem cum o să arate imaginea din mâna ei, adică cum o să arate imaginea din mâna unui începător care n-a folosit niciodată camere de filmat. Deci vezi cum urmărește camera? Oriunde mă duc. Acum să uităm că aveți. Și acum mă filmează mama, ca să vedeți cât de ușor poate filma oricine cu această cameră. Deci eu oricum mă mișc, ea oricum mă urmărește. Îți era frică să nu îți tremure mâna? Uite, vezi că filmează perfect. Și la fix că am primit un pachet, o geacă, să o și probez cu ocazia asta, dacă tot mă filmez, că am prins-o la reducere pe EMAG. Îmi vine că am mai slăbit. E foarte frumoasă, dacă îmi vine. E mișto. Cât mă văd acolo în cadru, că tu vezi pe ecran acum. Se vede perfect, nu? Ce? Cu ce să mă întorc? A, geaca. E ok. Deci o păstrez. Că ăsta e avantajul la EMAG, o trimit înapoi dacă nu îmi vine sau dacă nu îmi place. Da. E bine că mi-a venit și geaca, că am luat-o ca să asorteze cu microfonul ăsta de la DJI, că e tot negru. Și astea au fost testele, prieteni. De acum încolo, următoarele videoclipuri o să le vedeți pe canal filmate cu această cameră. Eu vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul clip. V-am lăsat. Pa!